Bună seara, dragii mei! Bună seara, România educată financiar! Bună seara, Bursa de Valori București! Ca de obicei, vorbim despre investiții, dragii mei, pentru că investițiile sunt motorul dezvoltării, dar și al supraviețuirii. Pentru că, așa cum poate știți unii dintre voi, dacă nu pentru ceilalți, o să vă spun eu, în România 70% din companiile nou înființate mor în primii 3 ani de viață. Și asta nu datorită neapărat pentru că au niște rezultate financiare precare în primul an sau în primii 2 ani, ci pentru că nu găsesc calea spre supraviețuire. Și astăzi vom vorbi tot așa despre investiții ca și, iată, variabilă care conduce și la acest rezultat al supraviețuirii, pentru că pe termen lung trebuie să ne gândim nu numai la dezvoltare, dar și la supraviețuire, pentru că atunci când atingem acel maturity stage, este important să știm să ne și menținem. Iar pentru asta l-am invitat astăzi pe domnul Cosmin Mălureanu, care este cofondator și CEO al companiei Ascendia, care este evident o companie listată la Bursa de Valori București, pentru că v-am spus că am început acest demers și cu gândul de a vă prezenta role models, ca să zic așa, vis-a-vis de companii de succes, companii performante, care evident sunt listate la Bursa de Valori București, și să vă prezentăm așa un exercițiu ca un model în care puteți și dumneavoastră, iată, să replicați aceste părți bune și cum au reușit deja unii dintre noi care nu au știut poate neapărat rezultatul acesta pe care îl au acum, dar pe care l-au vizualizat, au crezut și iată pe care l-au atins, deci înseamnă că știu ceea ce fac. Domnule Mălureanu, bine ați venit în cadrul emisiunii, vă mulțumim tare mult că ați acceptat invitația noastră. Mulțumesc frumos, mă bucur să ne revedem, mai ales într-un cadru nou, la nou sediu al Bursei de Valori București. Și pentru mine e prima ocazie cu care văd și sediul și o nouă oportunitate să vorbim un pic despre afaceri în general și despre Ascendia mai explicit. Știu că de curând, apropo de acest lucru vis-a-vis de ceea ce a realizat Ascendia, ca și companie listată, știu că de curând ați semnat un parteneriat cu celebra, faimoasa UiPath, da? Companie care știm este listată în USA, dar este tot o companie listată, este o companie românească de tehnologie, iată, de IT software, care a reușit, să spunem așa, și iată, among the best, ca să spun așa, v-ați parteneriat cu aceștia. Și aș dori să ne vorbiți despre acest program pentru care v-ați parteneriat, care sunt direcțiile, ce servicii furnizează Ascendia. Perfect. Și cum a intervenit acest parteneriat. Ca să leg un pic de preambulul pe care l-ai făcut, este rezultatul unor investiții acest parteneriat, și anume investițiile pe care le-am făcut în dezvoltarea propriei platforme de management al învățării. Acest Learning Management System, COFI, pe care îl numim noi, este practic o platformă care se ocupă de managementul procesului de învățare online. Iar în parteneriatul pe care l-am semnat cu cei de la UiPath, exact acesta este rolul nostru, să oferim această platformă către rețeaua lor academică din Europa. Aici vorbim de instituțiile de învățământ superior din universitățile din Europa, pentru care UiPath oferă cursuri de formare pe tehnologiile lor, iar noi oferim practic platforma, scheletul pe care rulează aceste cursuri, astfel încât experiența utilizatorului să fie una facilă, să fie ușoară, deci în limba română. Vreau să merg în zona de user experience sau
Bun, cumva termin mai tehnici. Și cred că este foarte importantă și această parte, pentru că, așa cum știm, multe persoane, să spunem, nu o să mă refer la cei tineri, deci zic multe persoane, nu învață pentru că nu au, să zicem, un user, o interfață, să zicem, mai prietenoasă pe gustul lor sau etc. Aici, practic, este, pe de o parte, rolul cursurilor și, pe de altă parte, rolul platformei. Și platforma trebuie făcută în așa fel încât să fie utilă, eficientă, să transmită ușor, să nu fie 10.000 de butoane, să fie, practic, ușor de folosit, plăcută. Iar pe de altă parte și rolul cursurilor, care și le trebuie organizate într-un anumit fel încât să fie atractive pentru cel care le consumă. În acest parteneriat cu cei de la UiPath, rolul Ascende este să ofere platforma și suntem foarte încrezători pentru că la nivel global UiPath are o rețea de peste 1000 de universități cu care colaborează. O deschidere, nu? O deschidere foarte mare. Practic, ei vizează să bridge the gap, să umple un spațiu între ce se face efectiv la facultate și ce cere piața muncii în domenii precum automatizare și AI. Normal, unde sunt specializați și cei de la UiPath. Iar noi venim cu componenta aceasta de platformă. Și avem noi destul de mari speranțe că vom extinde acest parteneriat. Există loc de mai mult. Și pentru că, iată, vorbim de performanță și am zis că o să vă prezint toate performanțele care mie mi-au făcut în primul rând cu ochiul, pentru că asta e, cine parte își face, ca să zic așa. Știu că de la 1 iulie ați reușit un alt milestone care este extrem de mare la nivel european, făcând parte, iată, din European Commission's Expert Group for Digital Education Content. Acest parteneriat membership mi se pare ceva extraordinar și cred că, din câte am înțeles, sunteți singura companie. Vreau să ne povestiți pe larg acest subiect, în materie de servicii, ce înseamnă acest membership și pentru Ascendia, dar și pentru România, pentru că, iată, aici Ascendia reprezintă o țară până la urmă, fiindcă e singura, și ce înseamnă să fim vizualizați la nivel european. Bun. Pe noi ne-a preocupat întotdeauna partea de e-learning, deci ce înseamnă educație în format digital. Și pentru că și în România am văzut cu ocazia pandemiei voci care ziceau că nu este eficient sau nu ziceau lucruri din necunoștință până la nivel înalt. Bun, în contextul acesta în care practic tot ce înseamnă piața europeană și piața mondială, în general, este o piață care folosește e-learning-ul ca unealtă care să vină în complementarea învățării tradiționale cu trainer sau cu profesor. Iar în România suntem undeva la coadă. În contextul ăsta mare am spus că rolul nostru, pe lângă cel comercial pe care îl are orice companie, este și cel de a educa. Dacă vreți, suntem în domeniul educației, dar este mai degrabă un apanaj al ONG-urilor sau al entităților non-profit. Da, de a face o comunitate și de a educa mai departe piața. Și am zis, ok, pentru că sunt foarte puține companii care știu despre ce e vorba, au experiență practică în acest domeniu, este și trebuie să facem și noi partea asta de reprezentativitate, de explicație, de învățare la orice for și forum posibil. Motiv pentru care, în momentul în care cei de la Comisia Europeană au lansat un apel de selectare de specialiști pentru a se forma acest grup, am zis ok, trebuie să aplicăm și noi, lucru pe care l-am și făcut. Suntem singura companie din Europa care a fost acceptată în acest grup. Să ne înțelegem, este un grup de entități mai degrabă transnaționale sau naționale și noi suntem singura companie. Vorbim aici de
nu știu, European SchoolNet, European EdTech Alliance, Oficiul UE pentru proprietate intelectuală, adică toți structuri mari și Ascendia, care este la masă. Nu mai zic că în zona de observatori avem OECD, UNESCO, Banca Mondială. Cam ăsta este nivelul celor cu care stăm la masă. Iar obiectivul, dacă vrei, acestei comisii, să spunem, este de a furniza ghiduri și instrucțiuni pentru statele membre, astfel încât conținuturile care se dezvoltă, atât la nivel guvernamental, cât și în zona privată, să fie de calitate, să fie fiabile, să fie interoperabile, practic să fie sigure și să ofere și incluziune. Practic, Comisia ce a văzut? A văzut că se cheltuie foarte mulți bani în a se face conținuturi sau a se crea unelte pentru zona de e-learning. Numai că foarte mulți fac după capul lor. Există o normalizare. Da, deși la nivel global există standarde în e-learning, la modul practic ele nu sunt implementate. Și Comisia a zis, ok, trebuie să facem un fel, la început o zonă de recomandări și apoi să devină regulations, în care să impunem niște lucruri de care toată lumea trebuie să țină cont, astfel încât banii noștri să fie cheltuiți eficient. Deci cam asta este ceea ce facem noi. Trebuie spus că este un rol neplătit, da? Deci nu câștigăm vreun leu din treaba asta. Asta mi se Facem pare, advocacy, mai degrabă. să zicem, primul, cel mai mare punct pe care vreau să-l subliniez, dar totuși pentru a înțelege conceptul și pentru a înțelege magnitudinea, am diseminat mai întâi partea de parteneriat, deși, într-adevăr, aceasta este cea mai importantă, pentru că faceți acest lucru benevol, practic. Da. Totul în interesul, până la urmă, a comunității și în interesul de a da României un nume. Pentru că, așa cum a zis, România nu era prezentă acolo. Da, da. Și din fericire, din păcate sau din fericire, suntem singura companie românească care acoperă tot ce înseamnă zona de e-learning. Adică noi avem platformă Learning Management System produsă de noi in the house, ca să zic așa, conformă cu standardele internaționale. Noi avem editor de conținut, din nou, multilingv și ăsta, și conform și el cu standardele, Livrescu. Avem un portofoliu de cursuri e-learning ready-made pentru companii mari și pentru IMM-uri și oferim și servicii. Adică am făcut conținuturi atât pentru copii cât și pentru adulți. Tocmai asta ne poziționează ca unic sau printre puținele companii care vede toate perspectivele pieței. Ca un furnizor integrat, până la urmă, pe toate palierele îți poate oferi o soluție customizată. Ca poate. Suntem one-stop shop pentru ce înseamnă e-learning. Da. Adică, practic, cine vine găsește absolut tot ce are nevoie în materie de e-learning-uri. M-am documentat aici și vreau să vă citesc și vouă, pentru că mi se pare extraordinar ce ați menționat atunci și nu vreau să ratez niciun cuvânt, așa că o să vă citesc, dragii mei, pentru că nu sunt cuvintele mele. Deci, la diseminarea evenimentului ați spus așa, domnul Mălureanu, da? Așteptăm cu nerăbdare să contribuim la crearea de orientări cuprinzătoare și cerințe de calitate care vor îmbunătăți dezvoltarea educației digitale pentru mai mult de 6 milioane de profesori și 94 de milioane de elevi. Mi se pare, iată, extraordinar și am vrut să le arătăm și telespectatorilor care este anvergura acestui proiect, pentru că, până la urmă, detaliile ne conturează, ca să zic așa, the big picture. Așa că mi se pare extraordinar și iată ce înseamnă să oferi, până la urmă, soluții, iată, de educație digitală pentru, practic, 100 de milioane de persoane, părți implicate. Da, noi, practic, prin acest demers putem să oferim contribuția noastră, să punem umărul, să fim parte din orice formulare merge, din ce înseamnă proiectul Europa pentru digitalizare.
Și vorbim de digitalizare atât pentru zona de școli, cum spuneam acolo, sunt 6 milioane de profesori, 94 de milioane de studenți, cât și pentru ce înseamnă zona de digitalizare pentru companii și inclusiv IMM-uri, pentru că aceste ghiduri vizează atât zona de conținuturi, cât și de produse e-learning pe toate verticalele, de la furnizorii de astfel de soluții, la implementatorii care sunt entități de stat sau private. Adică recomandările și specificațiile pe care le dăm urmează a fi preluate în caiete de sarcini, în specificații de achiziții naționale, în ce înseamnă proiecte de digitalizare ale țărilor. Vor ajunge foarte, foarte departe în toată structura din UE. Exact, din Europa. Aș vrea un pic să ne focusăm așa puțin doar și în spatele acestui acțiuni de business până la urmă și vreau să le spunem celor care ne privesc care, iată, nu reușesc să treacă la nivelul următor. Pentru că, exact cum am zis, sunt multe companii care nu au ideea, reușesc să o implementeze, au o durată de viață scurtă, nu reușesc să dezvolte, da? Să dezvolte un business. Iată ce înseamnă, v-ați, să zicem, adică ați fost selectat, dar, mă rog, întâi v-ați înscris, deși știați că e gratuit, deși știați că e foarte multă muncă, dar ce înseamnă și chestia asta pentru business? Pentru că, iată, până la urmă ați fost selectat și totuși acest lucru, chiar dacă este gratuit în prima fază, pe viitor poate să aducă... E o zonă de construcție. Cred că asta este exact în orice business. Adică, da, știu că nevoile antreprenorilor sunt ieri sau azi, dar în practică, pentru a avea succes pe termen lung, trebuie să faci construcții care să vizeze termenul lung. Iar ce facem noi în zona de e-learning, inclusiv la nivel european, fix dintr-o astfel de construcție face parte. Pentru că dacă nu reușești să-ți organizezi activitatea cu un forecast și cu un plan de viitor, evident că te duci oriunde te trage piața, ceea ce nu este de dorit. De-aia și rata de insucces, dacă vrei, e destul de mare la multe companii, pentru că nu se bazează pe construcție de viitor. Bine, asta este un element, da? Mai departe trebuie să oferi calitate, trebuie să fii serios în ceea ce faci. Adică sunt mai multe aspecte care ajută la succesul unei afaceri. Dar, apropo de ce povesteam, partea asta de construcție, de forecasting chiar multianual este esențială, mai ales dacă faci produse, servicii proprii. Exact. Și mi se pare foarte important să luăm de aici, ca exemplu, viziunea noastră. De exemplu, în acest proiect, dar și așa, în general. Și că este foarte important să avem o viziune și pentru viitor și să ne ținem de ea până la urmă. Altfel, exact cum ați spus, să mergem cu piața care nu poate decât să ne aducă un nivel incert al viitorului. Da. E ca la investiții pe piața de capital. Adică exact. Dacă ai făcut o analiză fundamentală, știi exact de ce ai investit într-o anumită companie, fluctuațiile nu ar trebui să te sperie prea tare. Exact. Dragii mei, pentru Ascendia și iată domnul Mălureanu, care a avut o viziune, recunoașterea nu s-a încheiat cu acest proiect european. Ați fost incluși și de curând ca și winners și în raportul realizat de Deloitte, iată, vechii mei angajatori, în EMEA Fast 500. Da, bun. Aș vrea să discutăm iarăși ce înseamnă acest premiu, ca să zic așa, pentru că au fost și alte companii tehnologice de top în acest clasament. Și atunci clasamentul deci nu se referă la România, dar la EMEA, adică Europe, Middle East, Africa. Da. Deci o regiune extrem de largă. Este un clasament organizat de cei de la Deloitte pentru toate țările în care ei au prezență. Din nou se bazează pe
înscrierea unui număr foarte mare de companii pe care fiecare țară îl face. Normal, toată lumea dorește să... Și în topul acesta, practic, ei se bazează la partea de evaluare pe Revenue Growth Rate. Se uită pe ultimii 3 ani și în funcție de acest indicator, practic fac un top. În acest top sunt 8 companii din România, în cel de 500. Noi suntem din nou în topul mare, undeva pe la mijloc, 200 și ceva, 200, whatever. Nu contează atât de mult poziția, cât faptul că suntem acolo. Exact, asta zic. Important e să fie acolo și iată, cum ați menționat, doar 8 din România. Da. Mi se pare extrem de puțin. Adică mi se pare, să fiu sinceră, în calitate de auditor financiar, mi se pare și ca inexistent acest număr. Adică, în practic, ori 0 ori 8, adică este foarte puțin. Da, foarte puțin. Gândește că pe indicatorul ăsta, deci pe ultimii 3 ani, practic în topul ăsta cred că sunt cei care au peste 500% growth rate pe cei 3 ani. Deci sub nu intri. Sub nu. Deci dacă n-ai 500% creștere... Da, pe cel care a fost acum, da. Nu, probabil că variază de la an la an, dar undeva în zona asta a fost acum. Da. Deci pentru noi e încă o recunoaștere că facem treaba bine. Am început să vadă și alții treaba asta. Deci rezultă, conform matematic, avem creștere Ascendia mai mare de 500%. Pe ultimii 3 ani așa am avut o creștere. E important să menționăm, poate telespectatorii noștri mai fac și altceva între timp, să le subliniem încă o dată. Deci vă dați seama ce creștere și de aceea sunt numai 8 companii din România. Da. Este un lucru foarte bun și pentru noi ca firmă și pentru celelalte companii și în principiu practic asta este încă încă o medalie pe care putem să o punem și să spunem, uite, am fost recunoscuți, am fost văzuți ca urmare practic vorbeam mai devreme de construcție. Și toate premiile, toate recunoașterile, toate participările astea în comitete de prestigiu sunt lucruri care, vrând nevrând, se întorc la tine cu beneficii. Și nu se întorc la tine cu beneficii directe, se întorc la tine cu beneficii în zona de vânzări, dar indirect. Adică întâi marketing, apoi prin marketing, pentru că lumea începe să te cunoască, la un moment dat când cei care achiziționează au nevoie de servicii din zona ta, caută și ce caută. Bine, și ei vor să lucreze cu companii care știu ce fac și normal că îl cauți pe ăla care e cel mai bun. Și așa ajunge la tine și rezultatul. Deci asta e partea asta de construcție de care spuneam. Trebuie văzut cum se leagă lucrurile. Nu există cauzalitate directă de fiecare dată. Da, adică nu există un mail și gata, ai încheiat un contract și s-a terminat treaba. Nu, întâi trebuie să construiești. Construiești un brand prin marketing, prin ceea ce faci, calitatea serviciilor, produse, servicii, oferite. Exact. Ai consistență în delivery, foarte important. Adică, odată ce ai semnat un contract, nu înseamnă că e gata. Tocmai că trebuie să ai clientul 10 ani. Dacă după 10 ani încă e cu tine, înseamnă că faci treabă bine. Aia e obiectivul. Exact. Și cel mai important este să vizualizezi, da? Să vizualizeze acest rezultat care, iată, vine final după mai multe stadii. Și să vizualizezi că și trebuie să treci prin toate aceste stadii și trebuie să le îndeplinești cu succes, nu? Tot ajungi dintr-unul în altul. Evident că suntem la Bursa de Valori București și nu se poate să nu vorbim și de faptul că Ascendia a fost printre cele 15 companii finaliste al programului Made in Romania, nu? Da. Am trecut. Și o să vă întreb ce a însemnat, iată, pentru Ascendia includerea în acest program și până la urmă vorbim de dezvoltare. Pentru noi, o să spun un pic din perspectiva beneficiarilor noștri. Noi am fost în acest top 15 practic prin votul publicului.
Adică, ok, ne-am calificat pe criteriile impuse de bursă, dar mai departe locul ne-a fost practic garantat prin votul publicului și asta înseamnă că... Adică al clienților, nu așa indirect, mă gândesc, exact, nu? Da. Asta înseamnă că avem o bază foarte bună de clienți mulțumiți, cărora le-am cerut ajutorul și au răspuns. Deci, pentru noi asta a fost din nou un semnal foarte, foarte bun pentru ce înseamnă piața de retail. Adică știam cu companiile mari, pentru că avem foarte multe companii mari cu care lucrăm în zona de e-learning. Știam, avem o relație directă, dar în zona de retail, o zonă mai nouă pe care am accesat-o noi, era o zonă în care nu ai interlocutor direct pe clientul tău, persoană fizică. De cel mai multe ori el cumpără ceea ce ai tu, un produs, un serviciu, nu poate nu interacționa niciodată cu el. Dar odată cu Made in Romania a venit și confirmarea aceasta, că avem o bază foarte bună de clienți. Pe de altă parte, evident că din perspectiva de marketing și din perspectiva de expunere media, din nou, fiind un produs al Bursei de Valori București, ne-a ajutat și ne ajută în mod special pe piața din România. Asta ca prim rezultat. Adică mai departe s-a văzut că există la Bursa de Valori București o companie numită Ascendia, care este specializată pe produse e-learning și guess what? Uite, ăsta este profilul ei. Am apărut și în material de promovare, în discuțiile din media, deci au fost foarte multe avantaje care au venit către noi ca urmare a programului. Da, deci iată, dragii mei, câte avantaje puteți avea dacă aveți clienții fericiți, ca să zic așa, și aveți o viziune, doriți să construiți ceva. Acum aș dori să vorbim și despre faptul că Ascendia, iată, se îndreaptă și către comunitate și practic construiește și acolo servicii pentru IMM-uri, iată, pentru crearea de cursuri digitale pentru oamenii din business până la urmă, pentru că IMM-urile sunt cele mai multe, asta în primul rând, și poate și ceilalți care pleacă din mediul mare, corporate, și deschid apoi micile IMM-uri, sunt la început și se uită tot aici, ca să știe, domnule, cum să fac și să fie bine. Iar, până la urmă, această pătură mi se pare cea mai importantă. Dacă ne uităm și la Germania, de exemplu, ei au mers pe construcția și pe sprijinul acestei pături pentru construcția PIB-ului. Știți că în Germania 45-50 e constituit de IMM-uri și mult mai puțin de corporații și atunci fiecare se poate susține mult mai ușor, iată, dacă ne pleacă corporațiile din țară. Aș vrea să ne focusăm pe această parte, dragii mei, și, domnule Mălureanu, să ne povestiți exact, am înțeles că sunt, de exemplu, 9 tipuri de cursuri, că aveți parteneriate cu instituții, cu școli. Să ne spuneți mai multe ce putem găsi, iată, ce skill-uri putem să ne atribuim prin intermediul acestor cursuri și, practic, în ce meserii ne pot ajuta, adică în ce domenii putem activa cu ele. Da. Noi venim, practic, cu experiența de la companiile mari, unde platformele de e-learning și conținuturile în format digital, deci pentru învățarea asincronă, în timpul tău, de la ora la care poți tu sau când poți tu, cum vrei tu, cu ritmul tău. Cam astea sunt beneficiile principale ale învățării individuale. Sincron, adică celălalt și sincron este cel pe care îl faci într-un webinar cu un trainer sau la sală. Deci cam astea sunt cele două tipuri de învățare. Revenind un pic. În marile companii, foarte mult afară, dar și în România, e-learning-ul este o unealtă de bază. Asta pentru că răspunde mai mult return of investment, deci beneficiul pe care îl ai este foarte mare. Pentru că, ziceam, sunt niște beneficii de la costuri până la lucrurile de timp, de locații, de... Ok. Venind din zona asta, am constatat că în zona de IMM-uri, partea de training în general e destul de puțin dezvoltată. Vorbesc la modul general. E o nișă extraordinară. Da.
și nu toți au bugete care să le permită trainingul tradițional. Adică trainingul la sală, care este destul de costisitor. Pentru că implică sală, implică trainer, implică deplasări, implică alte costuri pe care nu le ai atunci când vorbim de e-learning. Bun. Deci, venind din zona asta de beneficii directe, am identificat ca potențială plajă de noi clienți tot ce înseamnă zona de IMM-uri. IMM-uri care, evident, sunt interesate și de învățare, de a ține angajații trăinuiți sau măcar în cunoștință de cauză apropo de ce înseamnă tehnologiile viitorului. Bun, în contextul acesta am dezvoltat un portofoliu de 9 cursuri care, o să încerc să văd dacă mi le pot aminti pe toate, dar ele sunt cam așa. În mare, domeniile. Inteligența artificială, blockchain, IoT, deci Internet of Things, Big Data, Cloud Computing, Cyber Physical Systems, imprimare 3D, nu știu, cred că mai am unul sau nu, ceva genul ăsta. Mulțumim. Da, nu știu, în mare mai sunt făcut o idee. Deci, da, machine learning, deci învățare machine learning și RPA, Robot Process Automation. Practic sunt toate tehnologii moderne care au aplicabilitate, foarte mult dintre ele, în orice business. Spre exemplu, inteligența artificială are aplicabilitate efectiv, da, peste tot, business. de exemplu. Unele sunt mai specifice, de exemplu, imprimarea 3D, ok, are niște domenii pe care poate fi aplicată. La altele sunt nu știu, machine learning, să spun. Bun, am luat toate aceste 9 domenii pentru că sunt domenii cheie pentru viitor. Și mai mult de atât, am participat la o competiție a Autorității pentru Digitalizarea României, a ADR, care are ca plan trainingul pentru IMM-uri pe tehnologiile acestea moderne. Suntem unul dintre furnizorii de acolo. Proiectul urmează a fi lansat, adică IMM-urile deja se pot înscrie. Dacă doresc informații, ne pot contacta, bineînțeles, putem să-i ajutăm cu procesul de înscriere. Dar e important de spus că zona aceasta de tehnologii moderne este o zonă pe care toți antreprenorii ar trebui să o aibă în vedere, pentru că ea va schimba efectiv modul cum lucrăm. În următorii câțiva ani va schimba fața lumii. Și o spun cât se poate de asumat, pentru că odată cu evoluția inteligenței artificiale și specializările omului și viteza cu care poate lucra se vor schimba fundamental. Exact, așa este. Apropo de transformare și schimbare, știu că ați realizat un contract de peste 1 milion de lei cu municipiul Bacău, care este unul foarte mare, pe părerea mea, pentru acest tip de servicii, până la urmă, de e-learning. Adică eu personal n-am mai auzit să mai existe un contract atât de mare pe educație în România, pe educație digitală mă refer. Și aș dori să ne spuneți mai multe despre acest parteneriat și întrebarea mea extrem de curioasă sunt, credeți că vor lua această inițiativă mai multe municipii? Contextul național este unul specific acum, pentru că există fonduri din PNRR destinate educației. Și aceste fonduri vizează două componente, componenta hardware și componenta software. Într-adevăr, marea parte a banilor se cheltuie în zona de hardware, adică bine hardware, putem să includem mai și construcții, clădiri, deci echipamente și construcții, să zic. Dar pentru că vorbim de digitalizarea educației, este nevoie și de software. Pentru că, spuneam, noi avem o soluție completă care include și un editor de cursuri e-learning, de lecții e-learning, dacă vreți. Acest editor este
este foarte folosit și de către profesori. Noi avem în momentul ăsta pe Livresc, platforma de creare de conținut educațional, sunt peste 120.000 de beneficiari, de creatori de cursuri e-learning, de lecții. În contextul ăsta și achizițiile pe care le fac varii beneficiari publici sunt legate și de zona de editor. Deci noi cu cei de la Bacău fix asta sau către ei am livrat licențe pe care ei le dau mai departe profesorilor în școli. Am făcut și o parte de training și ca să răspund mai departe, da, vor mai fi astfel de achiziții pentru că atunci când... În primul rând este o nevoie foarte mare. Este o nevoie, da, și când vorbim de echipamente pe care le avem luate în școli, avem tablete, laptopuri, avem o grămadă de echipamente, ele ca să devină eficiente în procesul de predare-învățare trebuie să aibă și conținuturi. Adică dacă nu ai conținuturi, nu ai software care rulează pe ele, software pentru educație, degeaba l-ai luat. Aici venim noi, spuneam, cu partea asta și cu partea de editor. Editorul are și o bibliotecă de conținuturi destul de mare, sunt câteva zeci de mii de lecții făcute de profesori care sunt deja acolo. Deci, mai departe, da, răspunsul este clar, da, vor mai fi astfel de achiziții, chiar și mai mari, mult mai mari, zice. Mă bucur foarte mult, în primul rând, pentru noi, ca și țară, pentru România. În al doilea rând, evident că mă bucur foarte mult și pentru Ascendia și vă urez succes din toată inima, ca să zic așa. Mă bucur foarte mult să văd un asemenea demers care a trecut până la urmă și granițele țării și iată, este vizualizat și admirat de către foarte multe lume importantă. Da. Afară putem să avem deja o amprentă și afară. Nu este așa mare precum este cea din România, dar vedem că lucrurile se mișcă și în direcția asta. Este mult mai greu afară pentru că e o piață globală, marketingul e foarte greu de făcut ca să fie eficient. Acolo, credem noi, cheia reușită este prin parteneriat și cumva în zona asta suntem aici, încercăm să clădim parteneriate care să aducă beneficii ambelor părți. Da. Da. Vă mulțumim tare mult, domnule Mărnureanu, pentru prezență. Vă urăm mult succes în continuare și vă mai așteptăm cu următoarele milestone să le diseminați la noi în emisiune. Și eu mulțumesc și succes mai departe cu emisiunea. Mulțumim tare mult. Dragii mei, așa cum vă spun întotdeauna, până data viitoare, investiți. Investiți în voi, investiți în educația voastră și mai apoi în business-urile pe care le veți crea sau le-ați creat deja sau pe cele pe care le admirați. Pe curând! Rețeaua Palex România. Cristi, bine ai venit! Roxana, mulțumesc. Întotdeauna dialogurile și introducerile tale sunt spumoase și pline de energie pozitivă. Mulțumesc pentru invitație și sper să mă ridic la nivelul prezentării. N-am absolut nicio îndoială că așa va fi. Ne cunoaștem de foarte mulți ani și Cristi este mai mult decât am reușit eu să exprim în cuvinte și vă las pe toți să vedeți și din dialogul nostru de astăzi. Cine este Cristian Tatu? Pentru asta sunt podcasturile, ca să ne cunoaștem mai bine și pe această cale. Da. Da, e o întrebare complexă la care o să încerc să răspund pe scurt. În primul rând, Cristian Tatu e geamăn. E născut în Brașov și sunt mândru de asta. De când mă știu, am un simț antreprenorial înnăscut. Am reușit în ultimii 32 de ani să conduc un grup de firme care are
afaceri în domeniul ospitalității, în domeniul transporturilor, logisticii și în domeniul imobiliar. Și am 2 copii, am 2 fete. De când mă știu mi-au plăcut fetele și Dumnezeu mi-a dat fete, așa cum se spune. Și despre viața de antreprenor, cred că vom discuta în continuare pe parcursul următoarelor ore, ca să spun așa, în care tu o să încerci să afli toate secretele mele, iar eu o să încerc să dezvălui doar o parte din ele. Este fair enough. Cristi, cum ai făcut primul milion? De dolari sau de euro? Aș putea spune că într-un mod natural, așa cum am spus, îmi place să fiu antreprenor, îmi place să conduc lucruri, îmi place să fac lucruri bune, îmi place să fiu primul, îmi place să fiu performant. Iar pentru mine banii nu sunt un scop, da? Ci au fost întotdeauna un mijloc. Iar despre primul milion nu l-am numărat. El a venit firesc datorită celor ce am spus adineauri. Cum ai decis să devii membru fondator al rețelei Palex în România acum 12 ani? Destul de greu. Îmi amintesc că am privit cu neîncredere la început această propunere pe care Palex România a venit să mi-o facă datorită învergurii business-ului de la acea vreme. Deci noi aveam cea mai mare firmă de distribuție din zonă la vremea respectivă, ocupând tot ce înseamnă România Centru, cu peste 300 de angajați. Iar ce m-a atras până la urmă a fost acest concept pe care noi încercam să-l facem pentru noi intern. Practic, conceptul Palex, oarecum noi îl făceam atunci pentru noi. Criza din 2008 a amplificat această nevoie de reducere a costurilor fixe și de unde venea îndoiala? Îndoiala în ceea ce privește Palex la început a plecat din acest concept pe care Palex a reușit să-l implementeze și asta este un lucru care, din punctul meu de vedere, are o admirație foarte mare, sau am o admirație foarte mare pentru cei care au reușit acest lucru. Practic, Palex astăzi a reușit să încoloneze, să alinieze peste 45 de firme, toate independent juridic, care să creeze un produs performant de excepție. Lucru despre care eu, acum 12 ani, am avut oarecare îndoiel că va reuși. Până la urmă, în momentul în care am luat decizia, am intrat în această horă, alături de doar câțiva parteneri pe vremea aceea, și pot să spun că, printr-un efort comun susținut, am reușit să creăm împreună, da, ceea ce înseamnă Palex România astăzi, adică rețeaua numărul 1 de distribuție de mărfuri generale paletizate și care reușește zi de zi, oră de oră, minut de minut să scape de această grijă a livrării pe foarte, foarte mulți antreprenori.